Anul trecut, da, Tesla Model Y a fost a 11-a cea mai vândută mașină din Statele Unite ale Americii, peste Model 3. În Europa a fost a 13-a, atenție, a 13-a cea mai vândută mașină din Europa, peste Model 3, care a fost a 17-a. Se vinde mai bine decât Skoda Octavia, Peugeot 3008, Ford Puma, Hyundai Kona și alte mașini mai accesibile. De curând, Tesla a ieftinit mașinile. Și aici e o întreagă polemică. De ce a ieftinit Tesla mașinile? Există o vorbă, nu contează cu cât poți să produci o mașină, contează cu cât poți să o vinzi. Evident, fiecare producător are marja sa, însă la Tesla, ca să mențină avansul ăsta în vânzări pe care l-au, și pentru că Elon Musk a făcut-o de oaie cu Twitter, și pentru că Elon Musk a recunoscut într-un interviu că prețurile la Tesla au crescut din cauza inflației și că e rușine de această creștere de prețuri, ei bine, Tesla a redus prețurile. Ce avem noi aici? Avem cea mai cheală Tesla Model Y. 46.990 de euro cu TVA inclus. Mașina asta nu are nicio opțiune. Deci te duci pe configurator, dai skip la toate opțiunile, cheală, chelizoare. Asta este. Scazi 10.000 de euro pe rabla, 36.990 de euro cu TVA inclus. Mai bagi și o rablă, 34.990 de euro. Sau mă rog, 34 și ceva mărunțiși. Deci, SUV electric Tesla cu 300 de cai la banii ăștia. Și acum stau și mă gândesc. Am vrut eu să văd, stai mă puțin. De ce se vinde Tesla atât de bine? Mai sunt și alți producători care oferă SUV-uri. Și am intrat pe configurator la BMW. iX3, da? Tracțiune spate ca asta, 286 de cai, 299 asta, baterie ceva mai mare, de autonomie similară, pentru că Tesla e ceva mai eficientă, performanțe similare. Care este prețul? 68.000. Mă, cum mă 68.000? Asta e 46, 47. 21.000 de euro. 21.000 de euro în plus. Și nu vine la fel de dotată cum vine Tesla asta. Păi și atunci, ce ați făcut, bă, băieți? Bă, eu sunt fan producători convenționali. Evident, am și eu afinitatea mea către Tesla, dar au și dezavantaje. Ok, calitatea fabricației. Mă, că să vezi lufturi, să vezi chestii. Bine, bine, să vezi lufturi, să vezi chestii. Dar asta este fabricată în China. Ați văzut Model Y Performance-ul de la mine pe canal? Aia a fost prima mașină de la Giga Berlin care a venit în România. Asta e făcută în China. Și alea din China sunt făcute mai bine decât alea din America și decât alea din Berlin, dacă este să mă întrebați pe mine, părerea mea pur personală. Ce se întâmplă? De ce alți producători nu pot să scoată mașini la prețul ăsta? Vrei lufturi sau vrei 20.000 de euro în plus? Vrei lufturi și 21.000 de euro sau vrei BMW-ul? Hai să o luăm altfel. 63.990 de euro e performance-ul ăla de aproape 500 de cai cu două motoare, face 100 în sub 4 secunde și tot e mai ieftin decât BMW-ul de 286 de cai putere. Ce se întâmplă? Am testat Audi Q4 e-tron, da, cu 299 de cai putere, 77.000 de euro cu toate opționale. Pe ce dai banii? Tesla a reușit acum cu ieftinirile astea să rupă piața în două. Și noi ne concentrăm astăzi pe Tesla Model Y Standard Range. Nu sunt multe în România, doar ce au apărut. Și dacă vreți mai multe informații despre Model Y, aveți și clipul meu cu Model Y Performance, îl aveți pe canal. Așa că nu mai lungim, hai să vedem de ce costă mașina asta, cât costă, cum au reușit să o facă atât de ieftină și dacă merită să o iei. Și mașina, ca de obicei, este furnizată de cei de la Tesla Happy Owners Romania, care au fost foarte, foarte buni cu mine până acum. Ei sunt o comunitate, da, non-profit de owner de Tesla. Nu costă nimic să intri în comunitate, nu e nicio taxă, nu e nimic. Ai și câteva beneficii. Trebuie doar să participi la câteva evenimente pe care ei le organizează anual. Da, îi găsiți pe Instagram, îi găsiți pe Facebook, au și site. O să las eu linkurile, așa cum am lăsat la Plaid. Hai, nu mai lungim, Mașini cu Luci Popa începe! Dar înainte de toate, faci cumpărături online, îți e greu să ții pasul cu toate reducerile și ofertele disponibile? Nu mai plăti prețul întreg. Cumpără totul la reducere pe cuponeria.ro. Pe cuponeria.ro găsești peste 1000 de coduri de reducere cu discount între 10 și 30% la peste 800 de magazine online. Hai să dau și câteva exemple. About You,
Fashion Days, e-pantofi, Food Shop sau Notino, dar și mulți alții. Și nici nu trebuie să dai vreun ban, pentru că totul e gratuit, iar codurile chiar funcționează. Așa că intră acum pe cuponeria.ro, găsește și aplică toate codurile de reducere de la magazinele tale preferate. Luci Popa, ai legătura. Asta este cheia, e cărdulețul. Mai ai și o cheie fizică, mai ai și aplicație, ai și cartela asta cu NFC. Noi am primit cartela, că nu putem să arătăm telefonul, că e mașina conectată pe telefonul proprietarului și proprietarul nu e cu noi astăzi. Dar, simplu ca bună ziua, cheie cu NFC și ai descuiat mașina. Da? Dacă vrei să deschizi ușa, o deschizi frumos. Atenție, tot ce înseamnă Tesla de la 2021 în sus au mânerele negre. Așa îți dai seama că e model nou. În momentul în care ai deschis ușa, pornește climatizarea. Practic, mașina se activează. Și ai fiți atenți aici. Model Y, deși este SUV, nu are rame la geamuri și are geamuri duble. La alți producători trebuie să plătești pentru chestia asta și eu nu mi-aduc aminte de o mașină atât de ieftină care să aibă geamuri duble. Într-adevăr, fiind construită pe platformă de Model 3, Model Y nu are ușile care să acopere toate pragurile. Evident, nu are nici soft close. Dar uitați-vă cât primiți la banii ăștia. Hai să începem cu farurile, da? Farurile sunt aceleași care vin pe toate modelele Y. Da, sunt farurile LED adaptive, LED semnalizare, LED lumină de zi, LED fază lungă, LED fază scurtă, dar spre deosebire de farurile de pe Model S, nu au opțiune de proiectoare de ceață. Ceea ce înseamnă că fie sunt integrate și în funcție de vreme mașina recunoaște, fie nu are, dar are pe spate. Da? Așa recunoașteți. Apropo, și aici în bară, elementele astea negre tot ca parte din modelul 2021 și mai nou sunt. Pe spate, stopurile de Model Y sunt niște stopuri de Model 3 ceva modificate un pic așa, da? Avem LED, LED, LED pe ceață, LED peste tot. Apropo de LED și de astea, Tesla Model Y este cea mai vândută mașină electrică din Europa, din America, chinezii se bat pe ele și anul trecut Tesla Model Y a ieșit cea mai proastă mașină electrică din România la concursul Best Electric România. Să fie oare ăsta adevărul? Asta am spus-o și în clipul meu cu Model Y Performance. De ce a ieșit asta drept cea mai proastă mașină electrică din România? Unul din motivele pentru care jurnaliștii auto au ales mașina asta de cea mai proastă electrică din România e ăsta, lufturile, da? Lufturi, lufturi, lufturi. Aici capota e la un nivel, aici este la alt nivel. Aici în far avem un luft, aici avem unul mic, unul mai micuț, așa. Aici văd că e ok, ia hai pe la uși. De adevăr, sunt mai bune decât erau în alți ani, dar tot, uite, asta nu e tocmai la nivel, aici ușa nu e la nivel, aici e la nivel, vezi? Aici, la fel, e un luft destul de măricel. În stop, aici, da? Uitați-vă câta luftul avem. Bagi cartela, bagi aici mai mult. Asta nu e neapărat un lucru rău, dar cine sunt clienții de Tesla mai nou? Sunt milenialii și încep să vină și Gen Z din urmă. Pe Gen Z nu interesează, da, că au lufturi la mașină. Ei vor gadgeturi, vor autonomie, vor sustenabilitate, vor performanță, vor alte chestii. Nu vor lufturi, așa cum vrem noi. Uite, și aici, ăsta este un luft similar cu ceea ce găsim pe Dacia Spring aici. Din nou, nu zic că e un lucru bun sau un lucru rău, spun doar că clienții de Tesla, uite, aici ușa e la nivel, pe partea elaltă nu e la nivel. Deci încă mai există câteva lacune de producție. Probabil că dacă Tesla ar vrea să facă niște lufturi la nivel de, hai să zicem, o mașină care nu are lufturi. Mercedes, da, ar trebui să scumpească mașinile. Întrebarea iar este, vrei BMW sau vrei 21.000 de euro și încărcare gratis în România la chargere și imaginea asta de proprietar de Tesla? Un dezavantaj la cheia asta cu NFC, evident, nimeni nu-i pasă de cheia asta cu NFC, că vei folosi telefonul dacă ești proprietar, este că nu poți să deschizi portbagajul folosind doar cheia, adică nu o recunoaște. Deci n-ai un loc unde să pui cartela asta cu NFC, ceea ce înseamnă că trebuie să te duci în față, descui mașina, face ea ting-ting și după aceea, uite, vezi, nu poți face nici asta, nu care avea, dar apoi deschizi portbagajul. Model Y Standard Range are o gardă la sol de 167 de mm, de 16,7 cm. Ceea ce nu e mult pentru un SUV.
Și din motivul ăsta eu sunt fan Model 3, pentru că diferența nu e mare. Apropo, Model 3 cu 2000 de euro mai ieftin, da? Deci țineți minte și faceți calculul în mintea voastră acolo. De asta eu sunt fan Model 3, pentru că nu consider că diferența asta de autonomie merită diferența în minus, da? Merită plusul de spațiu, pentru că oricum Model 3 e suficient de spațioasă și un pic mai rapidă, fiind un pic mai ușoară, evident e mai dinamică, etc., etc. Da? Dar aici, în față, dacă vrei să urci borduri, ai 26 de centimetri. Deci dacă prinzi borduri foarte înalte, s-ar putea să zgâri. Că în București sunt borduri și mai înalte de 26 de centimetri. Da? Deci e un SUV, e un crossover, dar nu este Jeep Wrangler, să zicem. Da? Fiind un model Kiel, nu avem Enhanced Autopilot pe mașină. Că acum nu mai există Autopilot, e Enhanced Autopilot. Costă 3800 de euro. Nu mai avem nici Full Self Driving, care e vreo 7500 de euro. Deci, dacă vrei Enhanced Autopilot și cu Full Self Driving, plătești undeva la 11.300 de euro împreună. Mașina asta nu are acele opțiuni. Însă observăm că nu are nici senzori de parcare. Nu mai are senzori, nu mai are radare, nu mai are sonare. Asta pentru că ultimul hardware de la Tesla, Hardware 3, este compus doar din camere. 3 camere în parbriz, da, una wide, ultra wide și una normală, 2 camere pe fiecare parte și o cameră pe spate, dar aia nu are legătură cu full self-driving-ul sau cu autopilot, pur și simplu e cameră de spate. Nu mai avem radare, nu mai avem sonare. Dacă vrei full self-driving, de acum încolo trebuie să ai obligatoriu hardware 3, pentru că nu va fi suportat hardware 2, 2,5 și așa mai departe. Dar autopilot îl poți avea hardware 1, 2, 2,5 și așa mai departe. Însă, toate mașinile, chiar și asta cheală, vine cu tot hardware-ul necesar pentru aceste sisteme. Le-ai incluse în preț. Dacă vrei să activezi softul, plătești în plus, plătești munca aia. Da? Și acum Hardware 3 include și 2 procesoare Tesla ale lor, făcute în colaborare cu Panasonic. De ce sunt 2? Simplu. Pentru că dacă se strică unul, să-l ai pe al doilea. Deci doar pentru asta este făcut. Și include pe lângă un procesor grafic și așa mai departe, include și 14, procesorul are 14 Cortex A72-uri, niște procesoare pe 14 nanometri de telefon făcute de către Samsung. Deci ei au componente de la fiecare. Însă, așa cum există PlayStation-ul, cu jocurile făcute special pentru el, Xbox-ul la fel, cu jocuri făcute special pentru el. Software-ul Tesla e făcut special, da, pentru acel, exact ca la iPhone. Da? Software făcut exact pentru iPhone, de asta iPhone-ele merg bine și primesc 5, 6, 7 ani de software suport, pe când Android-ele primesc mai puțin. Asta înseamnă verticalitate și asta înseamnă să gândești și în viitor, dar și în trecut. Poți să faci retrofit la alte modele mai vechi. Deci, Tesla încă o dată demonstrează că dacă faci totul in-house și nu te bazezi pe furnizori, așa cum se bazează ceilalți producători, câștigi la capitolul eficiență, câștigi la capitolul software support și câștigi și la capitolul costuri, dacă este să mă întrebați pe mine. Ușa se deschide în mod electric, da? Se aude. Evident, ai și o manetă manuală dacă se strică vreodată acest sistem, însă ce nu am arătat este că în momentul în care tu descui mașina și deschizi ușa, ea pornește climatizarea, practic se pornește toată mașina. Își dă reboot, restart, cum vreți să spuneți, și este toată activă. Asta nu e ceva nou, pentru că mai avem și alte mașini electrice care fac asta. Nu multe, dar mai sunt câteva. La unele trebuie să apeși pe frână, la unele trebuie să te pui pe scaun și așa mai departe. Hai să vedem. Geamurile merg și observăm că avem geamuri cu trepte. Da? Adică pe măsură ce geamul coboară, uite, se atinge o treaptă și merge ceva mai jos. Hai să vedem dacă are și protecție antiprost. Are. N-avea cum să n-aibă, dar eram curios dacă are. Îmi place că aici arată Seating Capacity 5, 2 în front, 3 în spate, presiunea în anvelope, 2,9 dacă erați curioși, și presiunea în anvelopa de rezervă, în roata de rezervă. N-are, ne zice nan, pur și simplu. Model Y poate fi echipat, deși eu încă nu am văzut și la noi sigur nu se găsește, cu 7 locuri, probabil pe alte piețe. Pentru o mașină atât de mică să fie disponibilă cu 7 locuri, asta e mare lucru. Asta se datorează împachetării mașinii, pentru că mașina este gândită de la zero să fie electrică, oferă și spațiu interior, și în portbagaj, și franc, și posibilitatea de 7 locuri, etc., etc. Deci, ăsta este alt avantaj al modelelor Tesla cu lufturile lor enorme. Mai mult, Model Y-ul, care este cea mai proastă mașină electrică din România, este și cea mai sigură mașină electrică, sau mă rog, una dintre cele mai sigure mașini, punct, da, a luat 5 la testele Euro NCAP, cu unele dintre cele mai mari scoruri
mai ales pentru sistemele de asistență și pentru protecția pasagerilor adulți. Mai mult, a reușit să treacă testul Elanului cu 83 de km pe oră. Sunt mașini termice sport care nu reușesc să facă lucrul ăsta. Și modelul testat a fost un long range. Un long range care are un motor în plus și baterie mai mare și e și mai grea. Deci probabil că asta ar avea rezultate și mai bune fiind standard range-ul. Eu recomand standard range pe Model 3 pentru că e mai ușoară și pentru că e mai dinamică. Chiar dacă nu are performanțele la 0-100 să te bage în scaun. Dar din punct de vedere dinamic, eu zic că asta e alegerea cea mai bună. Ok, pierzi la autonomie, dar câștigi la bani și câștigi la dinamică. Și atunci, de ce e asta cea mai proastă electrică? Mai și încarci gratis. Hai să o și criticăm, să nu zică lumea că o lăudăm. Oglinzile sunt mici, da? Nu oferă chiar cea mai bună vizibilitate. Nu au semnalizare în ele, semnalizarea se află aici unde e camera și nu au blind spot. Teslele nu au blind spot, da? Hai să zicem că ăsta este un dezavantaj. Apropo, vopseaua asta e vopseaua standard, da? Nu costă nimic în plus. Dacă vrei o vopsea cu altă nuanță, trebuie să plătești între 1200 și 2200 de euro în funcție de culoare, dar ăsta este alb metalizat, ceea ce înseamnă că nici pe varianta de bază nu primești vopsea nemetalizată. Pe față avem double wishbone, basculă dublă, suspensie fără perne de aer, cum avem la S și la X. Nu e nevoie la banii ăștia să ai perne de aer, dar frâne ventilate pe față, jante pe 19 cu capace aerodinamice din plastic. Ai jante din aliaj, dar evident pierzi autonomie. Mașina are 455 de km autonomie în varianta asta cheală, cu baterie mică. Dacă alegi versiunea cu jante pe 20, atunci autonomia scade la 430 și scade și confortul. Deci, luați-vă pe Tesla cele mai mici jante. Recomandarea mea. Pe spate avem aceleași jante, suspensie independentă, multilink și frâne ventilate chiar și pe spate. Mașina cântărește sub 2 tone, 1984 de kg la gol, sau mă rog, în talon are mașinuța asta și nu e cu mult mai ușoară decât Performance, dacă are un motor în plus, baterie mai mare. Deci, bravo lui Performance, care nu cântărește cu mult mai mult. Oricum, în clasa asta e una dintre cele mai ușoare mașini. Open butthole. Ha! A deschis-o, mă. Portul de încărcare. O să vorbim despre baterie și încărcare ceva mai târziu, da? Însă, așa se deschide portul de încărcare. Open butthole, păcat că n-are în limba română să-i zici deschide găura. Bun. În momentul în care te apropii cu un supercharger Tesla, apeși pe buton, se deschide. În momentul în care scoți cărcătorul, indiferent de care o fi el, Tesla sau nu, ăsta se închide, da? Nu apăsați pe ăsta pentru că are un arc și e posibil să-l dați peste cap și să nu mai meargă. Sunt proprietari de Tesla care sunt pățiți pe chestia asta. Da, dacă nu folosești portul de încărcare, el la un moment dat se va închide. Close butthole. Ha! Merge și invers. Acum, unul din motivele pentru care mașina asta este atât de eficientă este aerodinamica. Deși există mașini mai aerodinamice, Model S, Model 3, EQS, EQE, Lucid Air și așa mai departe, pentru un SUV, ăsta s-ar putea să fie cel mai aerodinamic. Are un coeficient de 0,23. Este foarte aerodinamică mașina, e ca un pește, are și față de pește. Prin comparație, BMW iX3 are un coeficient de 0,29. Și hai să vă mai spun un lucru. Asta nu numai că e mai ieftină decât iX3, dar e mai ieftină decât iX1, da? Care e 54.000 de euro. Bă, dă-o încolo. Deci, tu cu preț de long range îți iei un iX1 chel. Gata, am găsit un loc unde BMW o bate, la sarcina utilă. 540 versus 525. BMW rules. Și în ceea ce privește diametrul de bracaj, sunt la egalitate de data asta. Open frunk. Îi zici open frunk frumos și se deschide portbagajul din față, care are un volum de 117 litri la Model Y cu ăsta, cu un singur motor. Destul de spațios, uite, îți pui cablurile, îți pui lichidul de parbriz, îți pui stickerele cu Tesla Happy Owners Romania și
foarte frumos, ai portbagaj. Eu nu sunt portbagaj. Eu nu sunt unul din ăia care zice, mamă, bă, dacă vede un ID3 fără portbagaj în față, vai, ce prostie au făcut ăștia de la Volkswagen, că nu i-au pus franc în față, sau Mercedes, că nu te lasă să deschizi capota, că e capota nevopsită, știi? Și n-are nici băț. Nu consider că e musai să ai portbagaj în față dacă ai mașină electrică, dar, ce-i drept, e utilă, mă. E utilă. Open trunk. Uite, bă, merge. Asta chiar nu știam dacă merge sau nu. Open trunk, portbagajul la Model Y. Cu ce să începem? Să începem cu faptul că butonul nu face decât să încuie, să închidă portbagajul, da? Și are un mic jump, așa, vezi? Pac, se duce un pic în sus în cazul în care ai prins ceva și trebuie să se ridice. Da? Păi și acum ce fac? Eu vreau să se deschidă. Dacă îi dau aici, ha, merge. Uite ce chestie tare. Deci, butonul ăsta doar închide. Trebuia să aibă o săgeată în jos. Portbagajul. Hai să vorbim despre portbagaj. Păi, avem copertina asta, care la primele Model Y-uri nu erau. Au pus-o și e foarte greu. Ia, fiți atenți aici. Cât de greu este să o dai la o parte. Da? Și se plânge lumea că nu stă. Dar hai să zicem că ăsta ar fi singurul dezavantaj. În rest, fiți atenți aici. Portbagaj nu 500, nu 600, nu 700, nu 800. 854 de litri trăițași. Da? Evident, cu chestia asta de aici. Da? Cu găurica asta. Și gândiți-vă că aici trebuie să fie un motor, trebuie să fie, da, un diferențial, trebuie să fie mai multe chestii. Spațiu aici, două cârlige și dacă vrei să rabatezi bancheta, ia uitați aici. V-am spus eu că nu stă. Nu mă credeți pe cuvânt. Uite. Vrei să rabatezi bancheta? Pac! Ai rabatat bancheta de aici. Totul simplu, în standard. Nu trebuie să plătești pentru... Bă, măcar se închide singură, știi? Nu trebuie să plătești pentru nimic în plus. Aici chiar că ai loc să spui tot ce vrei. Și dacă este un motiv să-ți cumperi Y și nu 3, atunci ăsta ar fi. Da? Deci probabil că și Georgica tot pentru acest motiv și-a cumpărat Y. Apropo, auziți cum se aude, da? Adică se aude un pic ca tablă, știi? Dar e mai mult de la suportul ăsta de număr. Și mai e ceva, ia, hai să vă arăt aici în față. Adică, hai să nu lăudăm, știi? Mai locuri unde se aude tablă de Toyota, știi? Sub mine se află unicul motor. De data asta 299 de cai putere. Întâmplător, e aceeași putere pe care dezvoltă și un ID5 GTX sau ID4 GTX cu care se compara mașina asta. Dar ID4 GTX e mult mai scumpă decât asta, adică e la preț de performance. Și la ID5 măcar e un motor. Sunt două motoare, da? Pentru că, na, au mai puțină putere motoarele. Un singur motor, 299 de cai, 420 de Nm, mai mult decât oferă iX3-ul, care are 400 Nm. 6,9 până la 100, iX3-ul are 6,8 și viteză maximă 217 km pe oră, pe când la iX3 ai 180 de km pe oră. Deci cam așa sunt performanțele la mașina asta. Și ok, știu că nu sunt secundele alea puține, 2, 3, 4 cât sunt la modelele performance, la long range și așa mai departe. Dar pentru o versiune de bază, care costă cât un Passat mai bine dotat, care costă cât un Golf mai bine dotat, eu zic că sunt mai mult decât suficiente. Plus că au crescut capacitatea bateriei, dar asta la cadrul viitor. Și Standard Range-ul a primit și noile baterii LFP. Baterii cică revoluționare. Litiu fier fosfat, care nu conțin nichel, care au o durată de viață mult mai mare, ce drept nu sunt la fel de dense precum bateriile litiu-ion, care sunt mult mai stabile din punct de vedere termic, nu pierd din încărcare la frig și nu se supraîncălzesc așa de ușor și care, atunci când sunt perforate, penetrate și așa mai departe, ele nu iau foc. Și toată lumea a lăudat-o. Bateriile LFP, Tesla, Tesla, da? Dar în vara lui 2022, adică anul trecut, pe canalul Mașini cu Luci Popa a apărut o mașină care avea deja baterii LFP. Și nimeni n-a zis, ce tehnologie revoluționară. Era vorba despre modelul Seres 3. Da? Și chinezii vin și ei tare din urmă cu mai multe modele, o să mai apară pe canal și alte modele chinezești cu baterii LFP. Acum, ori fi bune, nu ori fi bune, eu zic că sunt. Singurul lucru sau singurele două dezavantaje pe care le au LFP-urile, în general, nu mă refer la Tesla, este că
Evident, nu sunt la fel de dense, dar de asta este mașina asta nu cu mult mai ușoară decât un long range sau un performance, pentru că bateriile, nefiind la fel de dense, trebuie să fie un pic mai mari și pe aceeași arhitectură, da, sau pe același spațiu pe care ar pune o baterie de long range, au pus un LFP din ăsta. Da? Băieți deștepți de la Tesla, da, nefiind atât de dense. Însă, la încărcare, nu mai stă chiar așa. Dacă Series 3 nu se încărca la cea mai mare viteză, la 60 de kW, asta se încarcă într-adevăr la o viteză pe care o să vă spun în cadrul următor, pentru că le-am structurate. Însă, autonomie, 455 de km VLTP cu jantele de 19, 430 cu jantele de 20. Prin comparație, un Model 3 cu jante pe 18, 491. Eu nu aș renunța la acei kilometri în favoarea spațiului. Nu aș renunța. Asta e strict părerea mea. Știind că pot să mă duc acolo în 500, să spar bariera de 500 sau să mă apropii de ea. Ei bine, dacă vrei să faci 450 de km cu mașina asta, care are o capacitate netă de 57,5, trebuie să scoți un consum de 12,7 kWh pe 100 de kilometri, care este un consum pe care o să-l scoți doar dacă te cheamă Luci Popa și mergi fără climă. Dar, dacă vrei să mergi normal, dacă vrei să scoți un 400, poți. Dacă vrei să scoți iarna un 350, poți, dacă te chinui. Interesant este că VLTP-ul dă o autonomie și un consum care niciodată la mașini electrice nu se pupă. Ceea ce înseamnă că dacă iei consumul de 16,2 pe care ți-l dă mașina asta VLTP, atunci vei scoate o autonomie de 354 de km. Probabil aia este autonomia 100% mega realistică pe care poți să o scoți cu mașina asta. Încărcare. 11 kW AC Type 2 se încarcă în 6 ore și ceva. Cam așa. Cam 6 ore și 15 au scosurii. PCCS se încarcă la 170 de kW. Adică unii nu reușesc cu litiu-ion și baterii mai mari să nu încarce la 170 de kW și asta reușește, da, la LFP să se încarce cu 170 de kW. Se încarcă mai repede decât iX3 și apropo de iX3 are baterie de 80 de kWh, asta de 60 și autonomia e aproape identică. 2, 3, 4, 5 km în plus pentru BMW. Deci, eficiență, tati, eficiență. Și că tot vorbim de eficiență, se încarcă de la 10 la 80% în 25 de minute, putere medie de încărcare 100 de kW. Adică își păstrează capacitatea aia de încărcare destul de mult. Cu toate astea, dacă ar fi fost litiu-ion, probabil că se încărca un picuț mai repede, nu cu mult. Dar totuși au reușit o încărcare foarte, foarte bună pentru niște LFP-uri, cei de la Tesla. Da? Și nu trebuie uitat nici sistemul de pompă de căldură, încălzire, climatizare și mai departe, da? Cu octovalvă, da? Cea care încă nu a fost egalată. Am mai prezentat-o și la Model Y Performance și la Model S. Da? Dacă vreți mai multe detalii, vedeți acolo. Dar Tesla sau alții nu au reușit să replice eficiența octovalvei. Se spune că aceea este cu adevărat una din invențiile mărețe ale celor de la Tesla. Ca orice pompă de căldură e mai eficient de 3 ori decât un sistem pe rezistență. Nu e un secret acest lucru. Însă e atât de bine împachetat și octovalvă de la asta, care are 8 valve, 8 trasee care fac mai multe chestii. Încălzesc, răcesc, precondiționează bateria, etc. E un singur sistem care le face pe toate. Și nimeni nu a reușit să-l replice încă. Sunt curios dacă o să scoată novovalvă sau ceva. Decavalvă, ceva. Hai să vedem materialele, da? Evident, în plastilemnul ăsta nu o să dăm și nici în metalul ăsta, dar ia fiți aici. Moale, moale, moale. Aici. Tare. Și buzunare mari și capitonate. Deci la interior Tesla a făcut un salt în ceea ce privește calitatea materialelor. Ce-i drept, na, mai avem câteva lufturi pe la interior, câteva inexactități aici de asamblare, dar poți să treci cu vederea la preț de Golf. Mai dotat. Bun, în spate materialele sunt la fel, nu mai are rost să dăm cu ciocanelul. Aici avem un capitonaj de cauciuc care se scoate și pentru că în spate nu avem un mâner, da, de care să tragi ca să deschizi ușa, ai acolo mânerul, se vede foarte clar în buzunar. De acolo tragi ca să ieși din mașină. Și uitați-vă ce desen au pus băieții pe asta. E unul care iese din mașină. Foarte tare. Scaunele sunt aceleași ca la Model 3 și pe măsură ce au trecut ani, scaunele au fost și ele îmbunătățite și Tesla este printre puținii producători care își face singur scaunele. Adică nu sunt scaunele de furnizor. Primele scaune de Tesla au fost groaznice. Ulterior au mai fost îmbunătățite și într-adevăr astea sunt un pic mai bune. Interesant este că sunt aceleași scaune de Model 3, doar că
sunt puse pe niște șine mai sus și dacă arăți camera jos, o să observi că au pus o platformă și au ridicat șinele ca să ai o poziție la volan ceva mai înaltă față de Model 3. Scaunele sunt ok, nu sunt cele mai bune scaune din industrie, dar n-au șezutul lung, au un pic de susținere laterală, pielea nu este naturală, Tesla nu mai folosește piele naturală de prin 2017 pe mașinile sale, dar foarte bine fac asta, sincer ar trebui să renunțe mai mult la pielea naturală de animale, de ce să sufere animalele ca să te bești tu pe niște scaune din piele, așa, pe rest par ok, da, sunt niște scaune decente, nu sunt nici prea, nici foarte, da, și nici pielea pe volan nu este extraordinară, dar se simte bine, adică nu e naturală, dar se simte bine. Volanul, în schimb, e micuț. Media în industrie este de 37 de centimetri. Mai sunt unele care au 38, am mai văzut și pe la Porsche care sunt ceva mai mici, 36-35. Ăsta, volan de 35 de centimetri. E unul din volanele alea micuțe, da? Și groase, și cu decupaje, dar nu suficient de mari. Ăsta este unul din dezavantajele pe care eu le-am găsit la Tesla, volanul mic și gros. Dacă era mic și subțire, era tank volanul ăsta, tank, dar nu. Trebuie el să fie mic și gros. Acum, dacă te duci frumos aici, te duci la control, te duci la steering și așa se reglează volanul. Tampam, stânga, dreapta, sus, jos, oglinzile, da, la fel. Unde sunt? Mirrors, bam, și le reglezi, da, poți să-i dai save și ce-mi place e că ai memorie la scaun, ai memorie la volan, ai memorie la oglinzi. Nu trebuie să plătești în plus pentru ele, cum se întâmplă la altele. Scaunele sunt încălzite, volanul este încălzit, pompa de căldură este standard. Nu lipsește nimic pe mașina asta, ce să mai, la altele trebuie să plătești 1000 de euro pentru pompa de căldură. Bun, materiale, da? Uite, moale, plastimetal, plastilemn, metal și aici, tot plastie, știi? Material moale aici, da? Aici pe wireless charging mochetuță de Alcantara, frumos, aici mochetă, aici materiale ceva mai tari, cotiera e moale, da? Pe total, asamblarea e ok, e decentă, da, mai găsești pici picolo, cât un material mai prost pus și asta e una din ele bine făcute, că e făcută în China. Posibil să găsești alte variante care nu sunt la fel de bine asamblate. Pe total, interiorul e simplu, semnalizare, da? Schimbător de viteze cu tempomat, butoane puține, prea ce să arăți ca și chestii fizice pe aici. Ergonomia e all over the place, să zicem, butonul de avarie e pus aici, da? Îmi place că avem parasolar magnetic, da? Ăsta vine în standard, plafonul panoramic vine în standard, la altele cât plătești ca să ai așa ceva? Sticla e scumpă, să știți, nu e așa de ieftină pe cât credeți voi. Ce mai avem? Wireless charging, punem telefonul aici, un spațiu de depozitare mare și aici un sertar pe care sunt sigur că nu l-ați văzut din prima, da? Două suporturi de pahare cu bază cauciucată, cotiera care este și ea destul de mare, cu o priză de 12 V și dacă vrei USB-urile, unde sunt USB-urile la mașina asta? Trebuie să fie în cotieră sau trebuie să fie jos aici. Și într-adevăr nu sunt eu prost, mașina nu are USB-uri în față pentru că mai de mult Tesla a anunțat că din cauza crizei de semiconductori nu o să mai pună USB-uri toate mașinile, se poate face retrofit, însă asta n-are în cotieră USB-urile care trebuia să fie. Nu sunt eu prost, le-am căutat, credeți-mă, le-am căutat. Few moments later. Când ești prost, are USB-uri. Dar cum să fii atât de surd și de orb să nu le vezi? Bun, asta e navigația, merge foarte ușor. Dacă vrei să deschizi orice din mașină, deschizi de aici. Mergem la setări aici și avem așa, toate controlele, vi le-am arătat, inclusiv luminositatea ecranului, care răspunde brici. Nu se compară cu alte ecrane de pe alte mașini. Pedals and steering, standard, chill, steering comfort, stopping mode, creep, roll și hold. Creep merge încet, roll merge tare și hold are auto hold. Slip start e când pleci pe o suprafață cu aderență scăzută. Aici, cu cât să încarci, bateria la cât să o încarci, 50, 80, 100% cât vrei tu, da? Programezi încărcarea, autopilot, ăsta n-are enhanced autopilot, da? Are doar comenzile pentru autopilot, nu ai navigate with autopilot, nu are alte chestii, da? Dar ai pilot automat normal.
Auto Steer Beta, Full Self Driving Visualization Preview, asta dacă îți alegi acele opțiuni. Cheile, care chei sunt, da, telefon, keycard și așa mai departe. Lumini, inclusiv lumini ambientale, le-ați mai văzut? Uite, farul de ceață doar pe spate, lumini tot. Display, dark mode, parcă e altceva. Brightness 100%, screen clean mode să îl cureți, hold to exit, așa. Limba engleză, British English, region format, România și alte chestii. Trips, consumurile pe care le are mașina, uite, 168. La 162 e pe 350 de km autonomie și consumul mediu pe care l-a avut mașina asta e 202 Wh pe km, adică 20 de kWh pe 100. Asta înseamnă undeva la aproape 300 de km de autonomie reală, în 7000 de km. Navigation, setări, safety, dacă vrei chestia asta, pin to drive, dacă vrei să ai pin, să ai la torpedou un pin, open glove box, și aici ar trebui să ai un USB pentru Sentry Mode. Sentry Mode, sistemul de camere de supraveghere, să te duci la poliție cu filmările în cazul în care se întâmplă ceva, știi? Sentry Mode îl activezi așa. Keep Summer Safe. Sentry Mode engage, da? Disengage Sentry Mode. Și acum s-a dezactivat. Sentry Mode vine în standard. Keep Summer Safe este ce zice Rick în Rick and Morty când o lasă pe Summer în mașină și vin extraterestrii, da, să atace nava spațială și nava spațială o ține sigură. Service, software și așa mai departe. Climatizarea, totul ceea ce privește climatizarea este aici. Observăm că gurile de ventilație sunt ascunse bine aici. Hai să o oprim. Interesant este că dacă vrei să o oprești, iese din meniu. Știi? Da, dacă vrei tu să arăți ca orice om normal, cum se întâmplă? Climatizare în față, climatizare în spate, scaune încălzite, 3 scaune încălzite în spate, da, pentru altele trebuie să plătești. Și BMW vrea să-ți ia și abonament, Tesla ți le dă în standard, uite, all off aici. Ventilatorul pe spate dacă vrei, unde se ducă climatizarea. Avem volan încălzit, avem biohazard mode, dacă afară, nu știu, e un autobuz cu DPF off și dă fum, sau dacă se întâmplă ceva, un război din ăsta. Dog mode, să-ți ții câinele în mașină, cu climatizarea pornită. Camp mode, da, să-ți ții tu mașina pornită și tu să dormi în ea. Ai și Joe mode. Joe mode e o setare prin care sunetele în spate sunt date foarte încet, ca să poată să doarmă copiii în spate, inclusiv toate avertizările. Ce mai facem? Dezaburire, parbriz, ștergătoare, absolut tot ce vrei. Aici totul merge briceanu. Da, dacă te duci aici, ai toate aplicațiile. Dashcam, dacă vrei dashcam. Energia, uite, projected range 463. Dacă este să mergi... Dacă e să mergi cum am mers pe ultimii 10 km, projected range 999 de km. E mișto să te joci cu chestia asta. Continuăm. Calendar, radio nu mai ascultă nimeni. Theater, da, Netflix, YouTube, Twitch, dacă vrei am arătat la Plaid, YouTube-ul. Arcade cu jocurile, da, ai toate jocurile, inclusiv șah, inclusiv racing games, nu le mai arătăm acum că le-am arătat la Plaid. Browser, dacă vrei să intri pe net, YouTube, dacă vrei să intri la mașini cu Luci Popa, Spotify, Bluetooth Radio, karaoke, dacă vrei să cânti la karaoke, ai melodie aici, frumos. TuneIn, Tidal, Apple Music, evident toate aplicații pentru music. Nu are Apple CarPlay, nu are Android Auto, da? Dar dacă mergem la Toybox, da, putem să mergem la Toybox aici, poți să selectezi culoarea mașinii exterioare dacă vrei. Light Show, hai să facem și Light Show. Nu putem să le arătăm pentru că melodiile sunt copyright. Le-ați văzut pe net, le-ați văzut pe YouTube, noi nu putem să le arătăm pentru că ar trebui să demonetizăm clipuri. Nu o să facem asta acum. Practic mașina cântă, deschide, asta nu deschide uși. La Model Y deschide uși, cântă cu faruri, cu chestii, cu semnalizări, cu... Le-ați văzut pe net, nu le mai arătăm acum. Emissions, asta e mișto. La Santa mașina se transformă în sanie, pe Marte în loc să apară navigația pe pământ e pe Marte, Sketchpad e să desenezi, Romance, da, îți apare aici, se încălzește mașina, frumos, bagă căldură și îți apare un foc de șemineu, da, Tracks e să cânți și Emissions este să te beși în mașină, da, uite. Da, și dacă vrei, uite, vreau să bese cameramanul. Gata. Așa,
Hai să închidem emissions mode. Ce mai interesant este modul de camere, uite, cam ăsta e. Ce mă enervează că atunci când o trec în marșalier, în camerele dacă semnalizezi, da, îți apar camerele astea, dacă nu ești în marșalier, îți apare aici camera exact ca la Hyundai și ca la Kia, da, stânga și dreapta, ca să vezi ce ai în unghiul mort, un fel de blind spot. Easy entry, se dă și mai pe spate ca să poți să intri mai ușor și dacă o treci în marșalier, da, coboară ambele oglinzi laterale. Ia. Când semnalizezi, nu semnalizează mașina, dar dacă ar trece nu semnalizează aici, dar e semnalizare de America cu roșu, vezi? Ce tare! Și în momentul în care trece o mașină pe lângă noi, o să vedem la proba de condus, recunoaște mașini, recunoaște autobuze, semafoare, recunoaște tot ce vrei, recunoaște câini, recunoaște tot, mai puțin că are un șofer foarte scund în mașină. Gata! Mai o chestie interesantă, așa dai de ștergătoare și ele când sunt puse, nu știu dacă se vede, dar ele sunt în Y, ca să aibă loc acolo și să aibă loc și parbrizul, ele sunt puse în Y. Ștergătorul din dreapta e pus un pic strâmb, un fel de Y, dar nu are legătură cu numele mașinii, pur și simplu așa e el făcut. Și dacă vrei să-ți colatezi mașina, vrei să știi cum arată sau vrei să ai o mașină colorată, uite aici frumos. Da. Toate culorile, metalic, solid, tot, să vezi cum ar arăta. E o chestie interesantă, nu știu cât de mulți folosesc chestia asta, dar e amuzant. Și mai e o chestie amuzantă la mașina asta, ai o boxă în afara mașinii și tu în loc să claxonezi poți să te beși, uite. Te beși în afara mașinii. Da? Sau poți să dai să cânte muzica. De exemplu, Dominic Marcu, pilotul român care merge în campionatul național de viteză în coasă cu o Tesla, în loc să aibă motor să dă pe curse, bagă muzică, să audă spectatorii că vine. Sau poți să faci asta. Alo? Mașini cu Luci Popa. În pădure. Și cam așa în față. Orice Tesla e amuzantă. E mișto că poți să te uiți la Netflix și se presupune că procesorul ăsta și tot sistemul ăsta ar fi la fel de puternic ca un PlayStation 5. Nu suntem departe de așa ceva. Uite cum s-a oprit climatizarea instant. Octovalvă. În spate stai bine, n-ai ce să-i ceri. Stai cu bancheta pe spate, la spațiu la picioare ai, și ăsta e scaunul dat la maximum în spate, uitați-vă cum ar fi în poziția mea, la S-Class. La cap ai spațiu, ăsta ar fi avantajul față de Model 3. Podeaua este plană, poți să mergi în ea, poți să joci basket, poți să joci fotbal, ai USB-C-uri în spate să-ți încarci device-urile, USB-C-uri pentru că iPhone-ele vin acum cu USB-C, cu cablu, da? Ce mai avem? ISOFIX-uri pentru scaune de copil, dar hai, o și criticăm sau doar o lăudăm? Uite și tu. Cum ajungi la cotieră? Cum ajungi la cotieră? Cum? E cum? Îți rupi unghiile. Mai ales dacă ai un copil, o doamnă cu unghii mari și mai departe. Deschizi frumos tetiera, că asta este tetieră, cum pariu că nu știați chestia asta. Și acum ai cotiera cu două suporturi de pahare, suport mic, suport mare. Încă un detaliu foarte mișto. Ia fiți atenți aici. Deschide electric, da? Bancheta cade. Ia stai un pic să o lăsăm. Așa, da? Se pune la loc. Atenție la centură, pentru că într-adevăr centura poate fi prinsă. Și ai banchetă dreaptă. Dar, atenție, că dacă te grăbești ca prostul și o împingi așa, uite, stă. Dar vreau să zic că dacă te grăbești așa, uite, vezi, nu stă chiar de tot. Dacă vrei să fie prinsă, apeși, îi dai drumul și o ții apăsată și după aia stă. Că dacă nu, uite, stă așa, o apeși, îi dai drumul și după aia îi da, vezi? Îi dai drumul de tot. Deci cam așa se închide bancheta la Tesla Model Y. Nu am ce să mai zic, e spațioasă, e luminoasă, da? Și un detaliu pe care l-am observat la Model S și Model Y, dar nu l-am arătat data trecută când am filmat pleadurile, este că ai pe alea, nu știu dacă pe 13Y n-am văzut, dar pe S și X am văzut că ai un strat de protecție UV. Și în momentul în care a nins pe mașină și știm cu toții că gheața reflectă lumina, s-a făcut parbrizul portocaliu ca să te protejeze de razele UV. Deși nu era foarte mult soare atunci. Foarte mișto. Na. Ce mai vrei să știi? Mai are și plastice dure. Mai ai ce să-i ceri. Totuși, e 35.000 curab la mașinuța asta. N-ai cum să te plângi de calitate când îți oferă atât de multe chestii. Și ăsta este motivul, dragilor mei, pentru care Tesla încă este liderul în ceea ce privește
modelele electrice, pentru că nimeni nu poate să facă ceva care se apropie la eficiență și dotări, și încărcare, și infrastructură, cum poate compania lui Elon Musk, fie că îți place, fie că nu. Și acum, hai să mergem să o conducem. Bun, hai să vedem cum merge Model Y Standard Range, că am zis performance mai devreme, dar am tăiat. Observăm acum consumul mediu de la Current Drive. Dacă vrem să vedem autonomia și ce consum băgăm aici, Projected Range, la cum am mers, asta pentru că am stat mult cu mașina pornită, bate și soarele, dar nu pot să las parasolarul. Mă, ce pot să zic? La fel ca la Model 3, nu pot să spun că sunt cel mai mare fan al acestor scaune, dar te obișnuiești cu ele și la drum lung destul de moi, destul de confortabile. Au o pernuță destul de drăguță. Ce pot să zic? Acum cu volanul pe confort și ea pe chill, volanul tot greuț se mișcă așa. Hai să mergem la Pedals and Steering să vedem cum putem să mai modificăm un pic mașina. Acceleration e chill și standard. Noi suntem pe chill acum, că vreau să vedem cum e să mergi încet cu ea. Când ai o mașină electrică precum e asta, neavând zgomot de motor, trebuie să fii atent la zgomotul de vânt și zgomotul de rulare. E un pic bouncy așa mașina, vezi, rigiduță, țopăintoare un pic așa, dar asta e o caracteristică a multor modele de Tesla. Volanul e ăsta micuț așa de 35 de centimetri, am mai zis, preferam să fie ceva mai subțire. Bun, acum hai să trecem în standard să vedem cum accelerează mașina asta atunci când chiar vrei să-i dai. Da? Sunt curios dacă are același răspuns instant cum au alte modele de Tesla, chiar dacă nu o să tragă atât de tare. Da? Țineți-vă bine, 3, 2, 1. Abia după plecare de pe loc încep să simți cum trage mașina. Și într-adevăr, e o senzație din asta de mașină electrică. Vezi? O simți cum țopăie, vezi? O simți că e busy așa, știi? Nu te izolează chiar de tot când îi dai, știi? Dar uite, când e să mergi cu ea, puntea față e mult mai ușoară și parcă e mai directă decât e la alte Tesle care au două motoare și care sunt mai grele și cu bateria ceva mai grea. De asta zic eu că standard range-urile sunt un pic mai dinamice față de alte Tesle. Avem regenerare, aceeași regenerare pe toate trei modurile, grip, roll și hold. Diferă doar ce se întâmplă cu frâna atunci când ajungi la o viteză mică. De exemplu, la roll mașina accelerează lin, la grip mașina accelerează foarte încet și pe hold e auto-hold. În rest, mașina se conduce cam la fel. E interesantă, adică auzi mai multe chestii pe sub tine decât te-ai aștepta, știi? Da, e interesantuță. E o senzație unică de Tesla, adică mergi cu Model 3, mergi cu Model Y, legat la ochi și știi că mașina este Tesla. Totuși, mă așteptam să fie un pic mai bine izolată. Ia să vedem pe tâmburi. Încă un dâmb acum. Într-adevăr, față de alte modele de Tesla, nu accelerează la fel de tare. Doar după 40-50 încolo începe să mănânce pământul. Adică nu accelerează tare la început, accelerează tare după 40-50, știi? Uite, dacă volanul ar fi fost un picuț mai subțirel, și ESP-ul imediat te ține. Adică nu te lasă să glisezi așa un pic cum te lasă ID3, ID4 și alte modele, Ford Mach-E și așa mai departe. Nu te lasă să hop. De acum derapat un pic de față că am trecut peste o poșghiță de apă aproape înghețată. Dar nu, ea se duce. Și senzația asta de bă, n-ai motor, n-ai nimic și auzi vântul cum trece pe lângă tine și auzi ce se întâmplă sub tine, te sperie într-un fel când îi dai mai tare. Și trebuie să te obișnuiești și cu faptul că nu ai tablou de bord aici în față și trebuie să te uiți aici dacă vrei să vezi ce vede mașina. Ia să vedem, vine mașina din față și mi-arată că am depășit banda. Dar direcția e rapidă, e precisă,
ruliu nu prea are, că ai centru de greutate scăzut, că ai bateriile acolo. E sedată pe suspensie, dar e busy, cum ar zice americanii. Știi că așa simți mașina ce se întâmplă sub tine. Simți un pic și în direcție, ceea ce nu se întâmplă la alte modele. Și poți să mergi tare cu mașina dacă vrei, dar dacă vrei să ai autonomie, mergi și tu încet. Mergi pe chill, nu mergi pe standard. Evident, proprietarii de Tesla, din câte am observat, merg pe cel mai puternic mod pentru că vor să se bucure de mașină. Adică nu o să meargă pe chill. Uite, avem 90, cât e limita aici. Și acum imediat ai accelerat și te duci până pe la vreo 217 km pe oră, care pentru o mașină de genul ăsta foarte rapid. Gândiți-vă că iX-ul prinde 180, ID-urile prinde 160. Poți să faci și drumuri destul de lungi. Aș vrea într-o zi, dar trebuie să fim în Germania, să luăm o Tesla din asta, să mergem blană, să vedem cât ai autonomie. Momentan avem consum de 23 kWh pe 100 de kilometri. Dar dacă vrem să mergem mai încet, și hai să mergem un pic pe chill. Apropo, direcția e grea pe confort, e și mai grea pe standard, este nesimțit de grea pe sport. Nu e deloc sport direcția asta, pentru că să te lupți cu mașina să virezi, zici că ți-au amorțit mâinile, zici că ai fost la karturi și ți-au amorțit mâinile. Deci cea mai bună direcție mereu va fi pe confort. Apropo, sistemul audio demențial, deci încă un lucru bun la banii ăștia. Și ce e interesant e că dacă vrei să ieși dintr-o intersecție, uite, nu e chiar ca la alte Tesle cu două motoare, știi? Nu e așa. Ia, hai să accelerăm la 70, cât e limita de viteză pe aici. Și acum avem tempomatul. Și mi-arată să pun mâinile pe volan. Recunoaște mașina care vine de aici. Îți arată drumul. Poți să-l faci și curcubeu dacă vrei. Slight turning force. Deci nu este volan capacitiv, e rezistiv. Așa. Și ea merge. Dacă îi dai să meargă, ea merge. 80 de km pe oră. Vrei să știți ceva? Asta ține banda un pic mai bine decât o țin alte mașini. Mă anunță, da? Apply slight turning force. Mă anunță că trebuie să virez. Uite, pulsează. Tiri. Frânează și frânează din timp, frânează ușor. A luat note mari la Euro NCAP pe chestia asta. E foarte ok sistemul din punctul ăsta de vedere, pentru că nu te bruschează, destul de avansat. Și ce e mișto e că primește update-uri over the air mai des decât primesc alți producători sau alte mașini al altor producători. E fix iPhone-ul industriei auto. Asta e un fel de iPhone 14 Plus. Nu e Pro, că nu e S. Ia. Și se duce. Asta pe chill. Uite, avem 218. Uite, since charge media e 17,5. Vreau să vedem dacă mergem încet. Și eu îmi folosesc tehnicile mele de condus economic la cât poate să scadă consumul. Alt detaliu care nu îmi place e vizibilitatea în spate. Oglinda e mică și în lunetă nu vezi cine știe ce. Dar înțeleg appeal-ul pentru care oamenii cumpără mașina asta. Dacă este să o compar cu alte mașini care sunt făcute de producători consacrați, partea asta de ținută de drum, poate și confortul la scaune să fie un pic mai bunicel, dar ca și pachet întreg n-ai cum să bați Tesla. Plus toată imaginea făcută de Elon și ai pachetul întreg. Am zis că pe oameni nu interesează nici lufturile, nici oglinzile mici. Îi interesează să aibă eficiență, infrastructură și autonomie. Și evident toate gadgeturile. Tableta asta care merge incredibil de bine. Când ești obișnuit cu ultimul model de iPhone, să te duci la mașină și să ai lag pe tabletă,
e rușine. Adică nu poți să vii ca producător în 2023 cu o tabletă cu lag. N-are Apple CarPlay, n-are Android Auto, dar are Google Maps. Nu poți să folosești Waze. Ar fi mișto măcar Waze să fie avut, pentru că are Apple Music, Tidal, Spotify și așa mai departe. YouTube. Deci n-ai nevoie de Apple CarPlay decât dacă vrei să folosești Waze-ul. Dacă nu, îl ții pe telefon, îl ții aici, îl încărcați și pui Waze-ul. Acum, depinde de ce vrei de la o mașină. Asta e una dintre puținele mașini la care eu pot să mă dau cu scaunul mai în spate și să ajung la pedale. Ceea ce la alte mașini nu prea pot. Un lucru ce mă deranjează la multe modele electrice e frâna. Ok, ai regenerare, te duci, mașina frânează. Da, ai regenerare. Dar dacă vrei să frânezi tare, se simte masa, simți că se urcă mașina peste tine sau nu frânează cum mai vrea. Ia să testăm chestia asta. Da? Țineți-vă bine toată lumea. Asta a fost o frânare de urgență. Și cam la toate se întărește pedala, după aia se înmoaie. Că ai asistență la frânarea de urgență. Dar dacă și nici n-am apăsat la blană, adică n-am vrut să sperii lumea. Dar dacă vrei să frânezi normal, se pare că pedala de frână e un pic tare, un pic mai tare decât te-ai aștepta. Uite, vrei să faci aici stânga, avem prioritate. Apeși încet pe pedală și mașina frânează. Dar dacă vrei să o modulezi, e cam greu de modulat. Oricum, e jucărie, e mașinuță, e ceea ce trebuie. Și pe curbe, am zis, direcția e destul de precisă, dar nu-ți oferă cea mai multă încredere. Ea poate. A trecut testul elanului cu 80 de km la oră. E clar că dacă faci o manevră de urgență, mașina va fi stabilă. Ce-i drept cu un pic de supravirare. Dar uneori nu-ți dai seama cu ce viteză mergi atunci când mergi cu Tesluța asta. Pentru majoritatea oamenilor care trec de la, nu știu, o mașină termică, nu știu, Tiguan, CR-V, SUV-uri, berline, Skoda Superb, Passat și așa mai departe, performanțele sunt mai mult decât suficiente. Pentru cineva care a obișnuit cu mașini puternice sau cu Tesle mai puternice, s-ar putea să fie o dezamăgire, dar 6,9 până la 100 sunt performanțe care acum 40 de ani erau pe Ferrari-uri. Deci, cam așa arată o mașină de bază. Ia, și pentru că Alex aici vrea să audă cum se aude claxonul. Ce claxon are? Amuzant. Bun, și cam asta este Model Y cu standard. Practic, o Tesla cheală. Dacă ți iei un Model 3, ai fix aceleași dotări, un standard range, același motor, aceeași baterie, aceleași dotări, aceeași culoare, jante ceva mai mici și eu prefer modelul ăla. Deci dacă ar fi să cumpăr eu, aș lua Model 3, n-aș lua Model Y. Dar există oameni care vor spațiul în plus și vor prestanța asta de SUV. Poziția la volan ceva mai înaltă, deși nu e foarte înaltă, adică față de alte SUV-uri. În rest, e cam aceeași mașină. Gata. Asta a fost și episodul nostru de astăzi. Apropo, hai să vă arăt o chestie mișto. Facem un launch cu spatele. Trage cam la fel de bine și cu spatele. Am încercat o dată o plecare cu Model Y Performance cu spatele și m-am speriat. Da, ăsta a fost episodul nostru de astăzi. Tesla Model Y Standard Range de la Tesla Happy Owners Romania. Aveți linkurile în descriere și în primul comentariu. Le mulțumim încă o dată pentru mașină. Model Y Standard Range nu găsiți pe toate drumurile. Sunt foarte, foarte rare. Da. Și acum vine întrebarea. Merită banii? Merită mașinile electrice? Voi să spuneți în comentarii. Apropo, dacă vreți să intrați în comunitatea Tesla Happy Owners of Romania, trebuie doar să îi contactați. Apropo, uitați-vă ce rulaj are mașina acum. 7777 de kilometri. Ca la păcănele, 777. Eu vă mulțumesc pentru atenție, ne auzim în comentarii, like, share, subscribe, nu uitați, hai să creștem comunitatea, hai să facem 50.000 de abonați. Eu v-am pupat, am fost Luci Popa, Alex la cameră, Bogdan la editare. Până data viitoare, Mașini cu Luci Popa se încheie.